Bine v-am regăsit la Totul despre flori. Astăzi vorbim despre cenușa de banană pusă la flori. Este un truc genial, bogat în potasiu, sau este greșeala care poate arde rădăcinile? Probabil ați văzut și voi acele clipuri scurte, super estetice, care circulă peste tot pe internet. Știți voi, acea capcană clasică. Un bol cu o cenușă fină, o linguriță elegantă și o floare absolut superbă în ghiveci. Sincer, totul pare extrem de inofensiv și, e bine, foarte promițător. Se sugerează adesea, așa subtil, că această pudră banală, făcută în casă, ar fi secretul suprem, o soluție magică, complet lipsită de efort pentru niște plante viguroase. Ok, haideți să aprofundăm puțin acest subiect. Pe internet, promisiunea e simplă și, sincer, destul de seducătoare. Presar puțină cenușă, planta primește instantaneu potasiul de care are nevoie și, bum, explodează de flori. Dar, în realitate? E bine, contrastul e destul de dur. Dacă solul nu are efectiv nevoie de acest supliment sau dacă ne scapă mâna și doza e un pic prea mare, rezultatul nu va fi nici de cum acea explozie florală mult visată. Din contră, ne trezim cu rădăcini puternic stresate, frunze care capătă o nuanță bolnăvicioasă, un fel de galben trist și margini complet arse. E clar, avem de-a face cu o diferență absolut uriașă între așteptările create de mediul online și ceea ce se întâmplă de fapt, biologic vorbind, acolo jos în pământ. Secțiunea 1. Mitul cenușii de banană. Să vedem exact care e știința din spatele ei. Ce mi se pare mie cu adevărat interesant aici este complexitatea materialului despre care vorbim. Toată atenția se concentrează mereu pe potasiu. Și da, atenție, potasiul e un element absolut crucial, e vital pentru dezvoltarea și înflorirea plantelor. Dar cenușa vegetală nu este, sub nicio formă, doar potasiu pur, nici pe departe. Este de fapt un amestec destul de complex de numeroase minerale. Gândiți-vă că vorbim despre prezența calciului, a fosforului și a unei întregi varietăți de microelemente. Așa că atunci când adăugăm cenușă la o plantă, introducem practic tot acest cocktail chimic în ecosistemul ei destul de fragil și nu doar un simplu nutrient izolat. Și aici ajungem la punctul crucial, efectul alcalin. Cenușa are o proprietate chimică inerentă și, atenție foarte puternică, mai exact, ridică semnificativ nivelul pH-ului din solul înconjurător, transformându-l într-un mediu mult mai bazic. Iar acest proces chimic poate altera drastic și uneori incredibil de rapid chimia fină a substratului. E super important să reținem un lucru. Foarte multe plante de apartament preferă un sol ușor acid sau cel mult neutru. O schimbare bruscă, genul ăsta de trecere forțată spre alcalinitate, le poate bloca literalmente capacitatea de a absorbi alți nutrienți vitali care sunt deja acolo, în sol. Secțiunea 2. Capcana ghiveciului. Haideți să mergem mai departe și să vedem cum escaladează toate aceste lucruri într-un spațiu mic. Iar asta ilustrează perfect reacția în lanț, una adesea invizibilă, dar extrem de periculoasă care are loc într-un spațiu închis. Observați puțin mecanismul. În primul rând, cenușa este presărată pe stratul superior al solului. Apoi, normal, udăm planta. Dar exact aici intervine problema majoră. Apa dizolvă și preia sărurile solubile din acea cenușă, spălându-le direct în jos spre baza ghiveciului. Într-o grădină deschisă, ei bine, aceste săruri s-ar dispersa inofensiv în adâncime, pe o suprafață mare de pământ. Dar într-un ghiveci, spațiul este strict limitat. Așa că acele săruri concentrate se acumulează fix în zona rădăcinilor, provocând arsuri chimice destul de severe. Este practic un mediu complet captiv, din care planta pur și simplu nu are cum să scape. Această acumulare agresivă de săruri creează o situație pe care am putea să o numim iluzia setei. Ce se întâmplă de fapt? Rădăcinile devin atât de stresate și de distruse de acea concentrație mare de săruri, încât își pierd funcția lor de bază. Ele pur și simplu nu mai pot trage apa, așa că ne uităm la o plantă care pare incredibil de însetată, are fruntele alea ploștite, triste, deși pământul din ghiveci este efectiv ud la atingere. Și care e prima noastră reacție? Să turnăm și mai multă apă, nu? Ei bine, asta e o greșeală fatală. Această soluție instinctivă nu face absolut nimic altceva decât să inunde niște rădăcini care sunt deja compromise, agravând și mai mult situația. Secțiunea 3. Adevărul despre cojile crude. De ce nu oferă hrană instantanee? Din nou, ne lovim de un mit foarte popular, o adevărată iluzie, iluzia hranei instantanee. Probabil ați văzut o mulțime de sfaturi rapide pe net care ne zic așa foarte convingător că o coajă crudă, pur și simplu tăiată și pusă în pământ, va hrăni planta imediat.
Ei bine, realitatea biologică a descompunerii ne lovește cu totul și cu totul altceva. Rădăcinile, efectiv, nu au cum să mănânce și să asimileze materie organică în stare crudă. Acele cogi trebuie să treacă mai întâi printr-un proces lung, un proces microscopic și extrem de complex de descompunere. Abia după aceea putem vorbi despre nutrienți care devin efectiv disponibili și solubili, gata de a fi absorbiți. Prin urmare, zero beneficii instantanee. Pur și simplu nu funcționează așa. Dar stați, că asta nu e tot. Pe lângă faptul că nu o hrănește pe loc, introducerea unei materii organice care, să fim sinceri, doar putrezește într-un mediu atât de mic și închis, cum e cel dintr-un apartament, vine la pachet cu niște riscuri chiar neplăcute. O coajă crudă uitată într-un ghiveci umed fix la temperatura camerei, ei bine, asta declanșează aproape garantat apariția acelui mucegai inestetic pe suprafața solului. Și ca atacumul să fie complet, acest proces de descompunere se transformă rapid într-un magnet irezistibil pentru acele enervante musculițe de pământ și muște de fructe. Așa că da, este o consecință destul de murdară a unui truc care, cel puțin în teorie, ar fi trebuit să fie super curat și miraculos pentru plantele noastre. Așadar, stând și analizând toate astea, oare chiar merită să riscăm sănătatea unei plante pentru o scurtătură doar aparent miraculoasă? În partea următoare, vedem exact unde se poate testa prudent, ce plante trebuie ferite și ce alternativă este mai sigură pentru ghivece. Continuăm direct cu partea practică, unde se poate testa cenușa foarte prudent și unde este mai bine să nu o folosim deloc. Secțiunea 1. Aplicarea corectă în grădină, condiții și precauții. Pe scurt, dacă aveți cenușă absolut curată, o puteți testa extrem de rar. Și vorbesc aici de cantități foarte, foarte mici, de preferat pe un sol de grădină ușor acid. Ideal ar fi, evident, să faceți asta abia după un test de sol. Bun, haideți să aprofundăm asta, pentru că felul în care aplicăm cenușa e efectiv la fel de important ca și cantitatea. Avem câteva reguli fizice stricte pentru a ne proteja plantele. În primul rând, nu puneți niciodată cenușa în grămadă, niciodată. Ea trebuie presărată ca un strat super fin, știți, aproape invizibil. În al doilea rând, țineți-o neapărat departe de tulpina plantei. De ce? Ei bine, concentrația aceea uriașă de săruri poate arde imediat țesuturile sensibile de la baza tulpinii. Mai departe, e absolut vital să nu rămână praf de cenușă pe frunze. Dacă se combină cu roa sau cu umiditatea, bam, apar arsuri foliare severe. Și, bineînțeles, nu o aplicați când bate vântul. E imposibil de controlat și, sincer, chiar nu vreți să inhalați așa ceva. Secțiunea a doua ne aduce la regulile pentru utilizarea cenușii. Să vedem exact ce tip de cenușă este de fapt sigură. Răspunsul scurt, trebuie să fie complet rece, cernută foarte fin și să provine exclusiv dintr-un material vegetal absolut curat. Aici trebuie să trasăm o linie roșie extrem de clară. Ascultați cu atenție. Dacă materialul pe care l-ați ars a conținut chiar și o fracțiune, o bucățică minusculă de elemente toxice, cenușa aceea devine un deșeu toxic, nu un îngrășământ. Vorbim aici de plastic, hârtie lucioasă de la reviste, lemn vopsit sau tratat chimic pentru rezistență și, da, clasicele brichete de cărbune pentru grătar. Toate acestea eliberează metale grele și compuși chimici extrem de periculoși. Să pui așa ceva în sol înseamnă, practic, să o trăvești direct casa plantelor tale. Sub nicio formă, niciodată nu adăugați așa ceva lângă rădăcini. Pur și simplu nu merită riscul. Ajungem la secțiunea a treia. Plante și ghivece de evitat. Aici lucrurile devin un pericol real. Mai ales în ghivecele mici, unde spațiul e restrâns, regula e simplă. Toleranța este absolut zero, tocmai din cauza acumulării rapude de săruri despre care am discutat în prima parte a analizei noastre. Și asta ilustrează genial de ce trebuie neapărat să cunoaștem specificul fiecărei plante pe care o îngrijim. Uitați-vă la lista asta. Avem o categorie întreagă de plante care pur și simplu detestă cenușa. Plantele acidofile. Ne referim la superba azalee, la rododendron, eleganta gardenie, camelia, finul în grădină sau acea hortensie albastră absolut spectaculoasă. Toate acestea au evoluat să iubească și să prospere în soluri acide. Dacă puneți cenușa acolo, care, țineți minte, este extrem de alcalină, le blocați instantaneu capacitatea de a mai absorbi fierul din sol. Rezultatul, o degradare rapidă, vizibilă și tristă a sănătăților. Așadar, țineți cenușa strict departe de ele. Acum, trecând dincolo de speciile în sine, trebuie să fim niște mici detectivi în grădină sau pe balcon și să fim foarte atenți la aceste semne de avertizare. Dacă observați pe sol sau pe marginea ghivecelor depuneri albe, ca niște cruzi de minerale, sau dacă știți că udați cu o apă foarte dură, bogată în calciu și magneziu, opriți-vă, nu adăugați cenușă.
De asemenea, dacă planta are deja cloroză, adică frunzele se îngălbenesc, dar nervurile rămân verzi, sau dacă sistemul radicular pare deja bolnav, a adăuga cenușă ar fi o eroare fatală. Aceste semne strigă deja că aveți un exces de minerale sau un pH dat peste cap, iar cenușa, în acest context, va acționa pur și simplu ca gazul pe foc. Trecem la secțiunea a patra. Alternative sigure și compost. Pentru că toți vrem plante superbe și sănătoase, haideți să vedem ce funcționează mai bine, mai sigur și ne oferă rezultate pe care chiar ne putem baza. Să luăm exemplul clasic și extrem de popular al cojilor de banană. Așa cum am stabilit, dacă le băgați crude, direct în sol, surpriză, ele nu hrănesc planta instantaneu. De fapt, doar declanșează un proces lent de putrefacție chiar lângă rădăcini, ceea ce poate fi dăunător. În schimb, uitați care e alternativa sigură și cu adevărat eficientă, compostul matur. Dacă aruncați cojile de banană în grămada de compost, lăsați microorganismele să facă toată munca aceea grea de descompunere, apoi când luați compostul matur și îl puneți la plante, gata, nutrienții sunt deja transformați într-o formă perfectă pe care rădăcinile o pot absorbi imediat în condiții de deplină siguranță. Iar acest principiu ne duce la o concluzie mult mai amplă în îngrijirea plantelor. Fertilizarea echilibrată este mereu, dar absolut mereu, mai predictibilă decât aplicarea unor trucuri magice hiperconcentrate găsite pe internet. Gândiți-vă la asta. Îngrășămintele comerciale sau cele organice omologate sunt concepute special pentru profilul nutrițional al speciilor. Sigur, ele trebuie aplicate în doza corectă și doar pe plante care sunt deja sănătoase, dar elimină complet acele fluctuații chimice dramatice din sol pe care leacurile băbești nu le pot controla niciodată. Ne oferă o bază solidă, fără surprize. Și iată ne ajungi la secțiunea a 5-a, concluzii și recomandări finale, practic un scurt rezumat al analizei noastre de astăzi. Așadar, punctul crucial pe care trebuie să-l reținem este acesta. Natural nu înseamnă automat blând. E o teză centrală aici. Avem adesea tendința să credem că dacă un lucru vine direct din natură, e automat inofensiv și perfect compatibil cu plantele noastre de apartament sau de grădină. Fals! Natura lucrează cu forțe chimice de-a dreptul brutale. Cenușa este un concentrat mineral incredibil de caustic. Faptul că provine dintr-o bucată inofensivă de lemn nu-i anulează proprietățile chimice reale. E puternică și trebuie respectată și gestionată cu maximă grijă. Sperăm din suflet că aceste explicații v-au adus claritatea necesară pentru a lua cele mai bune decizii horticole. Nu uitați, un like și o abonare la canalul Totul despre Flori susțin enorm crearea acestor analize aprofundate. Chiar suntem foarte curioși. Voi ați folosit până acum cenușă sau apă de banane la flori? La ce plantă mai exact și ce rezultate ați observat în timp? Lăsați-ne un comentariu mai jos. Vă mulțumim pentru atenție și vă dorim o zi înfloritoare. Și un ultim gând provocator de luat în considerare. Oare câte alte leacuri băbești extrem de populare în grădinărit fac în realitate mult mai mult rău decât bine plantelor noastre?